Bine ați venit pe canalul meu. Numele meu este Alex și astăzi vă voi spune povestea filmului foto Kodachrome, care a avut cel mai mare succes comercial în ceea ce privește materialele fotosensibile. Pe 15 aprilie 1935, firma Kodak a lansat oficial Kodachrome, care a fost un film diapozitiv color cu un succes comercial imens. Acesta a fost inventat de doi cercetători de la Kodak, Leopold Godowski și Leopold Menz. Cercetarea a început în anii 1930, cu 5 ani înainte de a fi lansat oficial. Poate vă întrebați prin ce s-a remarcat acest tip de film fotografic. De ce a avut un asemenea succes? În primul rând, culorile erau mai saturate și mult mai realiste și filmele puteau reda o gamă largă de tonuri cu detalii foarte fine în comparație cu celelalte firme concurente. Iar procedura foarte complexă de realizare a dus la o altă calitate esențială și anume păstrarea acestor performanțe în timp. Garanția oferită de Kodak era de 100 de ani. Bineînțeles, dacă filmele erau păstrate în condiții normale de temperatură și umiditate. Timpul a dovedit totuși că după 40-50 de ani de la developare, culorile deveneau foarte puțin mai estompate. Chiar și așa, concurența a fost depășită și la acest capitol. A fost vândut în aproape toate formatele folosite, de la formatul de 35 de mm, acel film în gust perforat numit și Leica, pe care toată lumea îl cunoaște, până la formatul mediu și chiar film pentru camere de filmat de 8 mm, Super 8 sau de 16 mm. La început, din cauza proceselor chimice complexe, filmele Kodachrome se puteau developa doar în laboratoarele Kodak, și asta până în anul 1954, când Departamentul de Justiție al Statelor Unite a declarat monopolul procesării acestui film prin încălcarea legilor antitrust, iar compania Kodak a fost de acord să permită developarea și de alte laboratoare. Bineînțeles că aceasta a făcut ca prețul filmelor să scadă foarte mult, devenind astfel și mai accesibil fotografilor, deoarece înainte prețul developării era inclus în prețul filmului. Popularitatea filmelor Kodachrome a atins un maxim în anii 60-70, când era de neconceput ca o nuntă să nu fie filmată cu film Kodachrome de 8 sau 16 mm, sau să existe vreo petrecere fără a se folosi acest film. Trebuie să spunem totuși că aproape toate evenimentele importante ale lumii de atunci erau filmate cu filme Kodachrome de 16 mm. Declinul a început în anii 1980, când firmele Fujifilm și Polaroid au invadat puternic piața materialelor fotosensibile cu filme de foarte bună calitate și mai sensibile, ceea ce a dus la o scădere a vânzărilor de filme Kodachrome. Chiar dacă a avut un succes impresionant, producția s-a oprit după 74 de ani de existență în anul 2010, și asta din cauza avântului sistemului fotografic digital datorat dezvoltării exponențiale a camerelor digitale. Ca o curiozitate, firma Kodak a donat ultima rolă de film produsă lui Steve McCurry. Steve McCurry este un fotograf celebru pe toate continentele lumii, cunoscut mai ales pentru cea mai celebră fotografie a sa, Fata Afgană, care a fost realizată cu un astfel de film. Povestea acestei imagini este interesantă, dar despre aceasta voi vorbi într-un clip viitor, de aceea nu uitați să vă abonați la acest canal.